Bem niște apă prima. Deci continuăm prezentarea casei țărănești din secolul XIX, din Bucovina, Bicov. din Vicov, după casa țărănească, Șura. Aici este o anexă de lângă Șură, construită tot de Radu Comariță, în miniatură, la scară, făcut toată cu mâna, și el va explica ce reprezintă această anexă, care se atașează de fapt de Șură. Această anexă este compusă din continuarea șoprului la Șură, unde se taie lemne pentru foc, ca să facă foc în sobă. Bucătăria e compusă dintr-o cameră în care are acest acoperiș, adică acoperișul tot este făcut din draniță, dar fiindcă era într-o parte opusă vizibile către vecinii. Către vecini, am îndrănițit cu draniță dreaptă. Numai ultimul rând a fost rotunjit. Ai folosit câte piese de draniță aici? Câteva sute. La bucătărie și la șopru am întrebuințat 126 de drănicioare rotunjite. Deci ultimul rând de la șopru au fost drănicioare rotunjite, continuarea șoprului la Șură, care am făcut 126 de drănicioare rotunjite. Fiecare bucățică a trebuit de 4 ori să o port pe mână. Întâi să o tai la dimensiune, după aceea să o rotunjesc, după aceea să o tivesc roată și după aceea să o pot bate. Deci a fost o muncă foarte megaloasă. Da, se poate vedea. Acum, ca să prezentăm, aici interiorul, bucătăria are, se poate scoate hornul, da. Se poate demonta, ridicăm acoperișul. Acesta e acoperișul bucătăriei. Da. Acesta este podul bucătăriei, care este demontabil. Și asta e data când l-am terminat. 22 septembrie 2018. Și în bucătărie este prezentat tot la fel. Este laistă de jur împrejur, o masă și soba mai simplă. Sobă compusă din plită cu potița de la plită și aici. Asta e plita, da? Asta e plita. Și asta deasupra. Și deasupra e rola. Și aici pe rolă se mai țineau diferite vase. Și plita. Și plita. Plita și aici hornul. Pe unde acelea hornul care în continuare, hornul care ieșe afară. Se poate scoate și partea asta acoperișului? Nu se poate, asta e fixă. Fix. Da. Dar se poate filma de aici, dacă veniți? Se poate filma din partea asta la alta acoperișul. Da. La șopru. Deci aici Cât timp a durat, tăticu, cât timp a durat să construiești toate gospodăria asta țărănească? Mă refer la casă, Șură, această anexă. Cât timp? Gospodăria țărănească a durat cam 3 ani și jumătate. 3 ani și jumătate? Bineînțeles, nu continuu. Când am putut să lucrez, când deci cam 3 ani și jumătate potrivită, a durat construcția în miniatură, cu detalii, la scară. Cu tăierea tuturor, și foarte mult a durat ca să tăiei toate piesele în miniatură, la dimensiune. Manual. Să specificăm că tot e manual. Nu a fost folosit deloc nicio sculă electrică. Totul manual. Inclusiv hornul făcut manual. Priviți cum. Și asta hornul corespunde cu hornul de la bucătărie. Pe unde exact, aici se poate vedea plita, bucătăria, plita. Nu prea se poate vedea că n-am lumină. Aici se poate vedea mai bine îmbinările bârnelor din care era construită casa, îmbinările de la colțuri și de la ziduri. Da. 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 Mulțumim. O să continuăm cu prezentarea în ansamblu a acestei gospodării.
Toate aceste piese erau îngrădite cu 3 feluri de garduri. Cum era Dar pe vremea aceea. vom prezenta în următorul video care va fi în ansamblu. Ansamblu, mulțumim.